Bun găsit, prieteni! Mihai Stepanov cu următorul video despre site-ul Empower. În acest video o să fac descrierea deja la ceea ce cunosc eu. O să merg pe butoane care sunt pe acest site ca să mai explic ceva, ca să fie clar ce trebuie de făcut. Ca tare, uitați-vă, sunt două butoane principale aici. Acesta, unde noi dacă apăsăm, apar video în formă de tutoriale care noi fiecare trebuie să le privim ca să înțelegem ce trebuie de făcut pe acest site. Când este un video văzut, vedeți, el apare cu butonul acesta bufat cu verde că view, adică este văzut. Și așa treptat ele sunt aici multe, vedeți că este litera A1, A2, să înseamnă că ele sunt grupate pe anumită temă. Deci A, deci pe temă, pe urmă este B, altă temă de pildă, C, altă temă, și așa mai departe. El trebuie toate de văzut. Deci eu o parte am văzut, din ceea ce am văzut deja pot să explic ca inițial să înțelegi ce trebuie de făcut, că ce trebuie să fim activi. În primul rând, în fiecare zi, mai multe ori să intrăm pe acest, cât mai des, cât mai bine. Deci cum uităm noi acest video? Deci video, uitați-vă, el e în engleză, dar are subtitre. Acum cum să pornim subtitrele? Deci apăsăm pe butonul acesta alb. Când e cu roșu, el să pornim subtitrele. Noi apăsăm pe rotița asta și trecem și apăsăm pe limba. Deci aici e limba engleză. Apăsăm pe limba engleză, deci este bufat. După aceea apăsăm mai jos de a traduce în limba engleză și alegem în ce limbă vrem să traducem limba engleză. Adică subtitrele acum sunt în engleză să fie în limba noastră. De pildă alegem română. Așa, acum dăm continuare. Your first democratically elected president. Și acum uitați-vă, putem să stingem sunetul și el ne explică sau ne scrie prin cuvinte ceea ce spune în video. Citind aceste subtitre, noi putem să înțelegem că trebuie făcut. Deci video tăte scurt, de minute, de două. Deci ne-am uitat unul, am citit, am uitat mai multe ori până înțelegem. Trecem la al doilea pas. Deci toate video acestea e de dorit de văzut ca să putem lucra la maxim. Deci eu, cum ați văzut, am văzut vreo câteva din ele, nu le-am văzut nici jumătate, de ce o spune acum încă nu este toată informația. A doilea moment este acest buton Ask Me. Deci când ceva nu e clar, noi suntem, sau pentru noi este întărită o persoană care ne este lider. Nu atât lider cât învățător. Deci noi putem să dăm careva întrebări. Deci apăsăm pe send mesaj. Deci și așa mai departe. Dacă ceva nu e clar, de pildă, vrem să întrebăm ceva. Și scriem tema. De pildă, cum, nu știu, scoatem bani sau altă așa mai departe. Trimitem și nu ni se răspunde. Deci dacă nu ne place persoana care și cum răspunde, noi putem să alegem alta. Apăsăm pe acest buton. Aici, deci undeva. Deci acolo se poate schimba, mă, eu nu scaut. Deci, că era altă persoană, eu am ales altă persoană. Aici, nou învățător. Deci alegem de pildă în ce limbă vrem. Dorim ca persoana dată să ne explice. Vedeți, ele sunt multe limbi, dar română nu este. Eu am ales în rusă ca să ne răspund, că știu rusă. Și dau la căutare. Ok. Am ales altă persoană. Că nu sunt alte. Deci când o să dau pe altă buton, o să apară altă inscripție aici. Când apăsăm aici, uitați, așa sunt ultimele pași ce am făcut noi. Deci ce au făcut pe pagina noastră alte persoane. De pildă, odată un like la... Deci scopul, uitați-vă,
în două cuvinte general. Noi intrăm pe paginile alții și punem like-uri sau comentarii punem. Unii noi intrăm, uitați și butonul acesta, intrăm pe desul și putem toată ziua să facem. Vedeți unde scrie că două like-uri la persoana dată trebuie să-i fac. Deci persoana aceasta numai ce s-a înregistrat, el nu are multe mesaje, dar de pildă aici pot să fac, uitați, un like. Deci s-a rămas unul, mai fac încă unul și trebuie să fie o poză pusă sau ceva. Cât mai multe mesaje plasăm așa, putem să scriem și texturi ceva. De pildă un comentariu pot să scriu, de exemplu. Plasează o poză. Am scris și uitați, vedeți ce apare ca mână. Deci eu cu persoana dată am făcut minim ce trebuia două. Trec mai departe, păs pe săgeata aceasta. Și am trecut la altă pagină. Deci toată ziua eu așa apăs pe săgeata asta. Deci am făcut două like-uri cât ce aici. Trec la altul. Pentru ce aceasta se face? Deci luați, eu știu ceva, un video, puteți să porniți, eu știu, o imagine ceva. Vedeți cum scade. Când e mâna, deja putem trece mai departe. Like-urile este acestea. Noi facem pentru ce? Ca persoana dată să vadă că noi am intrat la dânsul. El pe urmă intră la noi. Și așa noi facem vizualizări unul la altul. Alt moment că, uitați, aici este un indicator. Când la noi e roșu, deci noi nu suntem activi normal. Deci cât mai mult verde, cât mai activ suntem, sau mai mult o să câștigăm. Deci cum vedeți că ajunge în zona roșu, începe să activa, a face ceva sarcini. Deci în două cuvinte, postați imagini, video, uitați, vedeți aici, între direcția la mine e verde, asta e normal. Dar la acest capitol mai am încă de lucru. Vedeți aici 7% numai sunt activ. Și așa aici mai jos poate văzut unde e mâna, deci acolo eu am făcut sarcini, unde am făcut măninte și deja e așa, mai sunt lucruri nou de. Deci pot să apăs, intru pe pagina la persoana dată, până se încarcă. Și deci, vedeți, mi arată că 3 like-uri trebuie să fac. Adică este ce de făcut like-uri și apăs pe acesta. Sau aici. Vedeți, scad. Aici. Uitați-vă încă că când apăsăm pe like-uri, deci ca să fie, uitați, vedeți, persoana dată să fie a lui postare. Că uneori, când intrăm la cineva pe pagină, putem să dăm peste informații de la alte persoane. De pildă că aici e ceva legat cu Bulgaria, deci noi aici nu putem. Cum putem, facem like. Dar dacă fac like, nu o să socoată. Pentru mine, dar o să socoată pentru alte caz. Deci, asta cu lucruri ce facem aici, asta e prima lecție, o să fie ca un fel de lecție. Deci, a doilea buton unde intrăm noi aici la balans. Unde noi putem să vedem descifrare pentru ce și cum am câștigat banii. Unde este mai jos, uitați-vă. Pe zile este arătat, de pildă pe 26 mai. Eu am avut 27 de dolari câștigați. Pe 25, 18. În primele zile care nu știam, deci aveam 8, aveam 4. Pe 22, 25 ceva s-a folosit niște bani. Deci uitați, așa în fiecare zi nu o să ne arăte ce și cum câștigăm noi. Pe urmă, aici se arată ultima plată pentru ce s-a dus. Da, am în balans 76 de dolari. Cu toate că ce am scris trebuie să renuiesc pagina.
Pentru ceva mai venit încă $20, da, 76, vezi? Pentru ce apăsăm aici, unde se... Dacă nu e clar, apăsăm aici, ia. Trebuie să fie scris... Aici ia 8.37. Deci o să fie mai târziu, până când nu e clar. Pentru ce că aici dacă apăs, $20. Cât pentru o persoană că s-a unit. Așa, deci pe urmă uitați, intrăm pe pagina aceasta, apăsăm pe... Ca să fiu la pagina mea și dacă eu mă duc în jos, merg în jos, merg la pagina mea, unde se vede ce am făcut eu. Deci am făcut like-uri la unul, la altul. Deci vă uitați care sunt mele. Pildă, am pauzat un video, ceva. Ce mai este aici? Asta e reclamă de la dânsi sau de unde, nu știu. Deci nu asta eu o să arăt, uitați că aici. E scopul nostru încă uitați-vă, care să avem, nu prieteni, dar să avem mulți fani. Deci cât mai mulți fani, cât mai mulți intră la noi pe pagină și cu atât mai mult câștigăm. Deci uitați-vă la sigla asta cu un om cu mâinile sus, intrați pe dânsa. Și aici sunt persoane care au intrat pe pagina voastră și au făcut like-uri. Știți ce persoanele care au intrat trebuie să fie bufați așa. Deci vedeți care e plus, el vrea să devii fan. Și apăsăm pe plus, el a devenit fanul nostru. Așa, mergem în jos și limităm pe loc ca să fie plusurile transformate în like-uri. Este. Și așa peste tot loc, în fiecare zi, intrați și verificați și aveți așa nou. Așa. Cât mai mulți fani, cât mai bine. Când e ceva ați plasat, ei văd asta și ei au ca sarcini să intre și să facă like-uri. Pe urmă, după ce noi uitați, vedeți, oamenii sunt după culoare, deci cu verde linii, roșu cu linii, oranj cu două linii, oranj cu linii, oranj fără nimic. La început, când începem cu oranj. Eu deja peste 3 zile am devenit oranj cu linie. Pentru a trece la alt nivel, tot ni se ia bani, de trebuie cât mai mult să câștigăm ca să avem ce avansa. Iar diferența va fi câștigul nostru. Deci aici din nou mai apare ceva. Adică sunt multe, eu mai ca să nu pierd timpul. Mai intru încă o dată la pagina dată. Sorry, noi ies să vedem câți fani sunt acum. Deci toți trebuie activați. Primești că, uitați așa informația câte poze am pus. Ce mai este aici? O să fac alte video, dar cum am spus, toată informația este aici în aceste lecții. Deci trebuie trecute și văzute. Aici am activitatea. Ce se întâmplă pe pagina noastră. Adică când cineva intră și face like-uri. Like și așa mai departe. Cam atât ce am vrut să spun, numai bine.